Mai pe scurt vorbind, Cristi m-a înlocuit. Asta la noi era vineri. Aici eu mergeam pe drum, mă plimbam cu căștile în urechi, mă simțeam bine, până când m-a sunat telefonul. Cine mă mai sună? Era Cristi. Nu știam să răspund ori nu, i-am răspuns. Ia zi. Noroc, brat! Și faci? Unde ești? Oi, nu-s acasă, măr pe drum, dar ce? Am vrut să ne vedem, stărea ceva. I-am spus unde să vină și am închis, dar mi-eram curios ce vrea să-mi arate. M-am pus jos și așteptam, am mai stat în telefon, am mai ascultat muzică, mă mai jucam cu un burean, deja trecuse aproape o oră, el tot nu venea, deja vroiam la liceu, lângă mine era o casă bântuită, am zis mă duc acolo, când dau să mă pornesc, vine Cristi, doar că nu era singur, nu înțelegeam cu cine, când a ajuns mai aproape, tot nu înțelegeam, prima oară văd această persoană, Cristi zâmbea și mi-a zis să fac cunoștință și că aceasta este noua lui prietenă, eu eram mirat, nu știam ce să spun și cum să reacționez, pur și simplu am zâmbit, o zis că o cheamă Mihaela, eu am zis, Frumos nume. ea s-a rușunat și mi-a zis mersi. Cristi m-a prezentat și pe mine. I-am zis că îmi pare bine de cunoștință. Eu l-am întrebat pe Cristi și eu vrut să-mi arăte. El a zis că asta și este surpriza. Eu m-am mirat și i-am zis că eu știam de asta. El m-a întrebat cum ne pare. Eu i-am făcut o scanare de sus până jos. I-am zis că pare o fată de treabă. Ea mai tare s-a rușunat. Deja și eu o leacă. El a zis nu mă supăr, dar de azi înainte o să petreacă mai puțin timp cu mine. Aici eu aveam întrebări. El a zis le las pe altă dată. Mie asta nu ne-a plăcut și am zis că mă duc acasă. El mi-a zis Păi, cum vrei? la asta eu nu m-am așteptat. De obicei, în așa momente, el făcea tot posibilul ca să nu mă duc. Dar acum mă las așa ușor. I-am zis că am glumit și nu mă duc nicăieri. Dar el nici nu mă auzea. Discuta cu noua lui prietenă. Nini era obișnuitor și totodată eram gelos. Eu le-am propus să mai plimbăm. Ei au fost de acord și ne-am pornit. Mergând câțiva metri, eu ne amintesc că vroiam la liceu și tot n-am mai fost. Dar unicul loc de a-mi face treaba era casa aceea. Și i-am zis: Oi, brat, așteaptă-mi te rog o leacă, mă duc până acolo repede. Mă duc să-i fut un chișăleu. Da, brat, nici o problemă, du-te că te așteptăm. Când am auzit asta, m-am bucurat și m-am pornit. Am ajuns la casă, am intrat, mă uitam un loc bun pentru pipi, l-am găsit și m-am pus să fac. După ce am terminat, m-am pornit afară. Când am ieșit, ei nu mai erau acolo. M-am uitat prin părți, ei se aflau undeva departe. Eu mă simțeam părăsit. Deși au făcut așa? El doar au zis că mă așteaptă. Am luat-o la fugă după ei. De aici îl strigam pe Cristi. El nici nu se întorcea. Totuși l-am ajuns din urmă. L-am întrebat deodată, deși nu m-a așteptat. El a zis că a uitat de mine. Eu n-am putut să accept asta, dar am zis că îl iert de data asta. Și ne-a pornit mai departe. Atâta timp cât mergeam, el vorbea doar cu ea. Eu mă simțeam în plus. Eu încercam să intru în dialog cu ei. El mi-a zis stac o leacă. Răbdarea mea deja vroia să explodeze. Eu lui am dat să aleagă dintre mine și ea. El a spus: Fute-o eu dat acasă și nu mă zăibi. asta la noi era miercuri. Eu mergeam pe drum, mă duceam acasă. Treceam pe lângă poarta lui Cristi. Când am tras cu vederea în ogradă, îl văd pe el cum stă pe prag, cu ceva în mână. De la poartă nu prea să înțelegea ce are. Când a vrut să mă dau mai aproape, el mai vede și fuge în casă. Eu n-am înțeles nimic. Eram și mai curios. Am dat să intru în ogradă, poarta era încuiată. Bleaha-muha! Mă gândeam să sar gardul. Da, așa și-am făcut. Am venit în ogradă, apoi la ușă. Când am vrut să o deschid, Și pula mea trebuie! Nu vezi că e pus în poartă? da, dar pe era scuiată. Da? Înseamnă că am uitat să încui. Всё, mă duc să ocupat. Stai o leacă, oi, eu n-am terminat. Dar el nu mai ieșea. M-am uitat prin sticlă, el nu-ți vedea. M-am dus la un geam, tot nimic. Când a vrut să plec, apare el în cameră. Eu repede m-am ascuns și urmăream și face. El stătea și vorbea cu chestia aceea necunoscută. Eu m-am speriat, el a pus ceva la gură și sugea. Eu m-am uitat mai bine și am înțeles că acela e Calean. Eu m-am mirat de când Cristi dă cu Calean. După cum eu eram fumător, eram și eu pe temele astea. Când m-am uitat iară, el deja parcă se punea la somn. Chiar la ora asta, o pus și Caleanul lângă el. Ba chiar și l-a învălit. În timp și el mă observă pe mine. S-a sculat, a venit la geam, l-a deschis și m-a întrebat ce am prea pe aici. Eu i-am zis că vreau să-l chem să mai ieșim pe univa. El a spus că e ocupat tare și n-are când. Da, am văzut eu cum era el ocupat. Am vrut să mai zic ceva, dar el deja mi-a închis geamul. Îmi era obișnuitor. Dar ce înseamnă asta? Dar până nu te las eu așa ușor. Și m-am pornit, am făcut pavarotul, deja eram la ușă. Am vrut să o deschid, dar mai întâi m-am uitat dacă nu este el. Parcă totul era curat, se poate de intrat. Am intrat încetișor, mă stăruiam să nu fac gălăjii. Am ajuns la camera unde el s-a culcat, m-am uitat încet care e situația. El stătea și dormea, cu Caleanul lângă el. M-am dus mai aproape, când am ajuns lângă pat, el deschide ochii. Eu repede m-am ascuns, el nu înțelege ce s-a întâmplat. O șters ochii, nu s-a schimbat nimic. A zis că i s-a părut și s-a pus să doarmă mai departe. Eu încet am scos capul, m-am uitat la el, apoi la Calean și m-am pornit spre el. De aici mă uitam și la
Cristi să nu strezească și l-am luat și m-am dus. Peste un timp, el prin somn a chipuit cu mâna și s-a dat seama că ceva lipsește. Repede s-a sculat, s-a uitat în locul șela și mai nu l-a apucat inima. Îi venea și greu să respire. O dat o gheală într-o parte, s-a sculat, s-a uitat pe jos, după pat, sub pat, nu putea să înțeleagă unde a dispărut. O scos telefonul ca să mă sune pe mine. M-a sunat. Eu când am văzut, nu știam ce să fac, că știam pentru ce mă sună. Am zis în fine, fie ce-o fi, și i-am răspuns. Da, brat. Oi, ce faci, unde ești? Da unis, acasă, da și? Oi, tu n-ai luat nimic de la mine? E, pui, cum eu să eu ceva de la tine fără voia ta? Nu fac eu păcate. Bun, dar voi fi nevoit să sun la poliție. Всё, давай! Oi, stai! Dacă a arestat, dacă el da-mi închis. Când am auzit de poliție, treaba era serioasă. Mă gândeam să-l duc înapoi, dar cum? Exact! O să-l las la ușă, a să bat și a să fug. Și m-am pornit. Când a dat într-o gradă, iese el afară și mă vede cu caleanul în mână. Eu am rămas șocat, parcă am înghițit limba. Wow, și caut caleanul meu la tine. Dar până eu l-am luat, ei. Unul cu mască fugie cu el. Și eu l-am ajuns și l-am luat. Și i-am făcut și un pizdon. Știi, să nu mai pună mâna pe lucruri străine. Oho, prea așa a fost? Da, băi, tu știi că pe tine nu te mint niciodată. Băi, n-am cuvinte, îți mulțumesc. Pur și simplu ești un prieten adevărat. Oi, nu-l asculta că fugi capul! Așa, oi? Era o zi cu soare, eu mergeam pe drum, mă deplasam spre Cristi. Deja eram la poartă. Am vrut să-l sun, dar el deja era afară. Eu m-am bucurat. După am observat că stă cu ceva în mână, dar nu înțelegeam ce-i. M-am uitat mai aproape, tot nu înțelegeam. Îmi părea că bea apă din țavă, dar când am intrat în ogradă, nu ne mai părea așa. Dar tot nu prea înțelegeam ce-i. Eu am venit mai aproape și l-am întrebat. Oi, brat! Dar și asta? Oi, cum să-ți spun? E mai ceva ca un prieten. Dar eu și sunt, ei. Tu tot nu ești prieten, dar ăsta e neadevărat prieten. Și oi? El mereu e alături de mine, nu mă părăsește și totul mă încălzește. Și are o aromă fermecătoare. Oho, dar de unde ți-ai găsit așa prietene? Ei, cum de une? De la Rent Calean, number one. Iată aici scrie. Da, văd. Oi, și zici dacă să ne duce să mai plimbăm pe undeva? Ei, nu pot eu să las prietenul singur acasă, ca superi. Eu i-am zis că nu o să fie nimic, că ăsta e doar un obiect. Lui asta nu i-a plăcut și m-a trimis pe poartă. Mie la fel asta nu mi-a plăcut și i-am zis că nu mă duc nicăieri. El s-a enervat și s-a dus el. O ieșit pe poartă și s-a dus de vale, la casa părăsită. Eu am ieșit repede și îi strigam să nu se duc acolo, că acolo toți care s-au dus, puțini care au ieșit. Pe el asta nu prea l-a speriat și mergeam mai departe. Eu stăteam și nu știam ce să fac. M-am pus pe prag și mă gândeam 5 minute, 10 minute, 20. M-am săturat să mă gândesc. Am zis mă duc la cran să beau niște apă. Mergând aud asta. Eu m-am oprit, așteptam să mai strige, dar nu striga. Dar după voce am înțeles că e Cristi. M-am pornit repede, când am ajuns în drum, mai departe n-aveam curaj să merg. Așa că l-am strigat, el nu răspundea. Straniu, el doar acum recent a strigat. De ce nu răspunde? Am vrut să intru înapoi în ogradă, el iară. Deja părea treaba mai serioasă. Am ieșit înapoi în drum, am venit mai aproape de casa aceea, îi făceam o verificare, dar pe Cristi n-l vedeam. Am zis încet scobor de vale, să văd ce-i cu el. Când am ajuns de vale, nu vedeam nici un Cristi. Deja mă gândeam să mă întorc înapoi, dar îmi făceam griji pentru el. Dar dacă s-a întâmplat ceva, m-am pornit mai departe, am intrat în casă, fac câțiva pași și când mă întorc, îl văd pe Cristi, stătând jos cu prietenul lui. El m-a observat și repede mi-a ratat să stau pe loc. Eu deodată n-am înțeles ce are în vedere. Pe urmă ne-a ratat când camera aceea el nu-i singur. Eu când am văzut, îmi venea să o iau la fugă, dar n-am luat-o. Mă gândeam cum să scot pe Cristi de acolo și mi-a venit o idee să arunc ceva, ca să-i distrag atenția. Am luat o piatră, am aruncat-o, el a reacționat și s-a uitat ce s-a auzit, dar nu se ducea de acolo. Eu i aratam lui Cristi să vină încet spre mine. El parcă m-a înțeles și s-a pornit. De aici se uita la monstru. Eu încercam cumva să-l încurajez. El dar nu se simțea mai încrezut și din greșeală a atins o piatră. Monstru s-a întors. Noi repede am luat-o la fugă, nu știam cum repede să ieșim de acolo. Totuși am reușit. Monstru nu mai venea pe noi. Noi respiram mai liber, dar am zis nu ne relaxăm mult aici și să intrăm în ogradă. Am pus și în poartă. Deja ne simțeam mai în siguranță. Oi, brat! Dar unde ți-e prietenul și la tău adevărat? Oi, blea! Mai pe scurt vorbind, l-am speriat pe Pavel. Era vineri, mergeam pe drum, am ajuns la Pavel și-l strigam la poartă. Dar cât nu strigam, Pavel nu ieșea, așa că am decis să-l sun. I-am zis că-s la poartă și să ia să-mi deschidă. El a zis să intru singur, că e ocupat. Am pus receptorul și mă miram. De când e ocupat și aici? Am deschis poarta, am intrat în ogradă și l-am văzut pe Pavel cum mătura scările. Nu credeam ce ea și văd și ea și văd nu credeam. Mi-am pus o dorință, așa ceva nu văd în fiecare zi. Bro, de ce boală te-ai îmbolnăvit? N-am nici o boală. Cum e? Dacă așa, am început și eu mai serios să mă apuc de gospodărie. Eu mă râdeam, doar nu poate fi asta adevărat. Și zice el. Hai, bro, că te-ai învățat a glumi bine.
Zic că nu ne-am mai văzut. Nu glumesc, ei. Tu nu vezi că eu chiar mătur. Eu îl urmăream atent, îmi era foarte interesant. După ce a terminat de maturat, a zis că are de rupt iarbă la găini. Mie nu-mi venea a crede. Asta a zis Pavel. S-a dus după casă și a început să rupă burean. Eu stăteam de urma lui și mă uitam dacă chiar rupi. Dar el chiar rupea. Parcă o leacă îmi venea a crede. Dar nu până la urmă. A mai rupt o leacă și s-a îndreptat spre coteț. Acolo îl așteptau 3 găini. Mâncați copiilor, mâncați copiii mei. Eu mă miram. De când Pavel are copii în coteț? Precis că asta e o boală. După ce și-a hrănit copiii, a zis că are de prășit în grădină. Eu i-am zis că grădina e mare și în mod normal trebuie să aduci combinul. Dar până i-am zis asta, Pavel deja prășea. Eu mi-am pus mâinile în cap, nu-l mai recunoșteam pe Pavel. Deja a început să mă nervez. I-am zis să lăs sapa, că o rup. El a zis mă dă la o parte, că mă distrugi. Cum, bro, să mă distrugi? Eu doar vreau să-mi ducem să ne jucăm. Eu nu mă știu că-s bătrân. Cum, bro, poți zici așa? Ai doar 40 de ani. Am încercat să-l mai conving, dar Pavel ținea tot pe lui. Nici de cum nu-i puteam schimba părerea. M-am dat mai la o parte și mă gândeam și pot să mai fac ca să-l opresc pe Pavel din lucru. M-am uitat puțin prin prejur și mi-a venit o idee. Mă machiez într-un monstru și-l sperii pe Pavel. Să vezi cum las sapa. M-am dus la Pavel, i-am zis că mă duc acasă și m-am spărat tare pe el. Chiar mă gândeam să nu, dar gândi că te duci singur. M-am întors și am plecat. Te gândeai să mă alungi? Am muștără te ți-ai alungat. Harni cu puii mele. Am ieșit și m-am dus. După ceva timp am întors înapoi. Doar că de data asta eram cu mască. Dar ca să-l sperii mai tare pe Pavel, am decis să iau și un topor. Am intrat la el în hambar și am luat primul topor care l-am găsit. Dar când aproape să ies, am decis să mai iau un topor. Las să fie două. Sperii Pavel mai tare. Am ieșit din hambar și mă îndreptam spre Pavel. M-am dus prin dos casei și mă uitam și fașii. El cum dădea din sapă, așa și dădea. Nu înceta deloc. Eu m-am pregătit moral și fizic. Și am început să-l sperii. Dar în timp ce alergam de urma lui Pavel, mi-a căzut masca. Ui, blea. Trece coași că mai am o tepliță de prășit. Nu, ei, nici nu te gândi. Eu nu sprăjesc în teplițele astea tale. Hai că după asta mai avem 2 teplițe prășit. Mai pe scurt vorbind, m-am învățat a merge la bicicletă. Era vineri, stăteam în o gradă și mă uitam ca prostul la bicicleta mea, de câteva mii de dolari. Pentru că am dat banii eu, dar sprimblu doar Pavel. Nu de alta, dar eu nu pot conduce. De asta și zic că-s prost. Dar nu și azi, pentru că azi eu mai iau în mâini și mă învăț a merge la bicicletă. Dar pentru început, trebuie să mă asigur că se află într-o stare tehnică ideală. Trebuie să-i fac un control tehnic de la roata dinainte până la roata de urmă. Am controlat șuruburile, să fie încuiete bine, și roata dinainte să aibă 2 atmosferi. 2 atmosferi shuim. Cu partea dinainte parcă am rezolvat. Acum a venit timpul pentru mijlocului de transport. Am început cu testul de durabilitate la ramă. Am încercat să-l îndoi, dar a rezistat și îi drept cu chin cu vai. Da, o leac s-o îndoiet, dar asta sigur nu-i de la bicicletă. Asta eu spre puternic. Prea mult sal am făcut în ultimele 2 zile. Ar trebui să mai fac o pauză. După ce am terminat cu mijlocul, am trecut la partea din spate. Aici era mai complicat, pentru că se află motorul și toată electrica. Dar nu-i baiu, mai descurc eu. Am pus mâna pe motor, era rece. Asta m-a pus o leacă pe gânduri. Normal motorul trebuie să fie o leacă cald, că e plus afară. Dar dacă e rece, înseamnă că antifrizul a ajuns la motor. Și asta este foarte bine. Am știut eu și de câteva mii de dolari. Am finisat cu motorul și am trecut la portbagaj. Starea e impecabilă. Sunt sigur că ține vreo 10 toni. Nici n-are rost să-l mai verific. Și am trecut deodată în salon. Sau mai bine zis, la volan. Cu un exterior din nержавейcă și mâniere din plastic ieftin. Dar în schimb, schimbătorul de viteză era premium. Cu o textură ca textura. După ce am finisat controlul și m-am asigurat că starea e ideală, am decis că e timpul pentru un test drive. Sau mai bine zis, să mă învăț a conduce. Am vrut să mă urc de aici, dar într-un că drumul nu e așa de bun, am decis să încep de mai încolo. Aveam emoții. Pentru prima dată în viața mea, o să conduc o bicicletă. Îmi tremurau mâinile, chiar și picioarele. Am pus piciorul pe accelerator și mă gândeam să mă pornesc. Dar dacă pățesc ceva, dacă fac accident, măcar să-mi iau rămas bun la Pavel. Am scos telefonul și l-am sunat. Alo, bro. Eu sunt Cristi. Da, hai zi repede că n-am când, trebuie să prind o găină. Stai, bro, stai. Nu închide. Zi-o odată și vrei că n-am când. Bro, eu mă aflu la un pas de moarte. Și posibil este să fie ultimul meu sunet. Și uai, zi-o odată și vrei că n-am când. Știu, bro, știu. Blea, am deprins găină, el mă sună, n-aș. Bro, nu închide, te rog. Oat, și nu înțelegi că am deprins o găină? Lasă-mă cu glumele astea tale. Nu, bro, nu glumesc. M-am enervat, am lăsat bicicleta și am început să-l sun non-stop. L-am mai sunat de vreo 10 ori, dar nimic. Stai, Dumnezeu, să nu mai prind găina și aia. Pavel nu mai dorea să-mi răspundă. Aici sta prieten să numești. M-am enervat și am șters numărul. Să nu-l mai văd în telefon la mine. Mai vine el la mine să înșeară bicicleta. Eu dau eu. Am mai mers puțin prin o gradă, mi-am calmat nervii și am decis să o fac. Ori amu, ori niciodată. Dar când aproape să mă pornesc, a venit Pavel. Și uai și mă suni. Ți-am zis că s-a ocupat. Nu grăie eu cu mine, tu nu vezi că s-a ocupat. Pavel s-a uitat puțin straniu, dar în timp ce el s-a uitat, eu mă învățam a merge pe bicicletă. Nu te râdeai, tu nu vezi că nu-i scoasă frâna de mână.
I-am scos frâna de mână, mi-am făcut crușii și am început încercarea numărul 2. Uai, ai crocat pedalele. Mai scurt vorbind, mod sănătos de viață. Era joi, am ieșit puțin din casă, că în ultimele 3 luni am uitat ce înseamnă aer curat. Sau mai bine zis, n-am mai ieșit deloc pe afară. Dar dacă totuși am decis să ies, trebuie să ies frumos și să încep să duc un mod sănătos de viață. Așa că m-am apucat de primul turnic care l-am văzut. Dar ca să fie imaginea mai completă, am decis să dau puțin și la paralele. Treaba mergea bine, nu era rău deloc, ba dimpotrivă, mergea totul perfect. Dar după ceva timp am înțeles că ce aș fac nu-i de ajuns. Și ar fi bine dacă aș mai adăuga ceva aici. Dar ce să adaug? Exact, o să încep să alerg. Și nu doar o să alerg, dar o să fac asta în cel mai frumos loc de pe pământ. M-am pregătit moral și fizic și am început. După 10 metri am obosit, dar era ceva normal. Pentru că înainte de asta am făcut 5 la turnic și 3 la paralele. Și plus la asta, aceasta este prima mea ieșire din casă după 3 luni. Dar cum n-ar fi acolo, am continuat mai departe. Undeva la 30 de metri mi s-a făcut foame. La mine aveam numai chipsuri. Într-un cât chipsurile nu e o mâncare sănătoasă, am decis să nu le mănânc. Dar decizia asta a fost de scurtă durată, pentru că le-am mâncat. Mă simțeam mai bine, dar încă peste 10 metri vroiam la viceu. Mai bine nu mâncam. Și nu mă pot să mănânc chipsurile alea. Am găsit cel mai potrivit loc și mi-am făcut treaba. Acum eram mai în formă, parcă mă simțeam așa mai ușor. Da, asta era bine, dar nu trebuia să uit cel mai important lucru, că am de alergat până la sfârșitul acestei dambi. Dar după cum deja eu aveam alergat jumătate, nu mai aveam așa de mult. După câțiva metri, a început să mă doară în picior. M-am speriat, nu știam ce să fac. Am scos telefonul, sun la salvare, dar aici nu prindea. Eram disperat, am început să alerg într-un picior, dar mi-am dat seama că alerg înapoi. Capul nu mai gândea, m-am pus puțin jos, dar jos a început să mă doară și al doilea picior. Eram pierdut, strigam de durere. Dar nu mă auzea nimeni. Am încercat să mă ridic singur, dar acum nu mai puteam merge deloc. Parcă picioarele vroiau să iasă din picioare. Mai pe scurt vorbind, Pavel e deștept. Era marți, îl strigam Pavel la poartă. După ceva timp de strigat, Pavel mi-a deschis. Ce faci, bro? Dar ce fac? Mă ocup de mine. Cum ies asta? Dar cum să iasă? Pur și simplu lucrez asupra mea ca să devin mai deștept. M-a chemat în ogradă și a zis că amușul mi-arată ce a reușit să învețe până acum. S-a urcat pe balcon și a zis să-i dau niște întrebări legate de logică. Într-un cât eu mereu am fost mai deștept ca Pavel, știam ce întrebări să-i dau. Cât e 2 plus 2? Ei, 6. Ei, chiar e? Cum e că tu n-știi niciodată? Dar partea înțeleg că a început să lucrez asupra mea. Eu mă miram, dar și invidiam. N-are cum Pavel să devie așa deștept în câteva zile. Într-un cât 2 plus 2 a fost prea ușoară, am decis complic sarcina și să-i dau împărțirea și mulțirea. Uai, 3 minus 1. 3 minus 1? Nu, ui. Bune, oricum mai ies pentru grădiniță. Toți proștii știu să răspunde. Uai, fii atent aici. 9 mulțit la 1. 91. Dar nu nahui. Bune, stai. 1 împărțit la 1000. 10.000. Bune, mă dă batut. Chiar ești deștept. Când a auzit asta, a început să laude și mai tare. A zis că degrabă începe să învețe mulțirea cu milioane și miliarde. Ei, gata, eu sunt prost. Hai cu mine. A zis că de când s-a făcut deștept, s-a învățat cu adevărat a repara scuterii. Ei, și chiar le-ai făcut să pornească? Nu, el a făcut să nu pornească, ca să nu poată nimeni să-l furi. Asta e un fel de securitate în plus? Da, ui, vezi că ești prost. Ne-am dus în ogradă și a zis că deja s-a deschis un business cu ajutorul deșteptășunii. A zis că a început să-i vină banii la greu. Eu deja mă simțeam prost la el acasă. Era prea deștept pentru mine. Și am zis că mă duc acasă. Nu de alta, dar eu sărac și prost. Bro, tu ești alt nivel. Caută-ți alt prieten. Stai, ui, tu nu ești prost. Cum, vei? Nu de mult ai zis că-s prost. Apu da, ui, ești prost. Dar poți și ești deștept. Eu să te ajut să devii. M-am întors înapoi și a zis că pentru a deveni deștept trebuie să urmezi niște pași simpli. Să te apuci de fumat, de băut și de târâ de cur. Și să facă ei? Glumesc, ei. Hai cu mine. Ne-am dus în dos case, ne-am așezat pe scări și a zis că aici e locul perfect pentru a deveni deștept. E liniște și asta e foarte important. Ok, și cu ce începem? El a zis că a început cu adunarea, dar într-un cât eu sunt prost, dar nu de tot, a zis că în cazul meu putem începe cu mulțirea deodată și dăm pe parcurs să ajungem și la reparația tractoarelor. Așa e să ajungi dacă ești deștept. Eu m-am bucurat și am zis că-s gata să fac orice pentru a deveni deștept și să repar tractoarii. Foarte bine. Cât e 5 ori 5? 55. Da, ui, vezi că nu ești așa de prost. Da, bro, și eu încă n-am învățat niciodată mulțirea. Dar vezi că știu. Când a auzit că eu știu mulțirea, chiar dacă n-am învățat-o niciodată, s-a nervat pentru că el a pierdut 2 ori să o învețe. Dar eu m-am născut învățat, dar s-a calmat și mi-a dat cu adunarea. Ui, cât e 5 plus 5? 10. A început să râde, pe urmă râdea mai tare, așa de tare că se ținea de burtă. Și râs, bro. Care 10, ui? 6 plus 5 e 25. Nu, bro. 5 de plus 5 de
fac 10 de ești. Oi, tu să mă înveți pe mine număra? Eu sunt deșteptul curului. Pe mine nimeni nu drăznește să mă înveți ceva. Gine-nți ok, ești prost. Mai pe scurt vorbind, sunt popular. Era o zi frumoasă. Eu stăteam în casă la umbră, ignoram notificările fanilor. Ba chiar erau multe. Acum mai înțeleg pe ăștia populari, deși nu răspund la mesaje. Și aici am decis să nu fiu ca ei. De aceea am zis să le răspund. Le răspundeam la 10, la 20, la 50. Deja nu mai aveam sâlă. Băi, dar și așa mult sunteți. Eu nu vă reușesc pe toți. Am zis că pot sta mult și bine să răspund la mesaje. Deja eram obosit de telefon, l-am pus la silențios și mă gândeam ce ar fi să mai ies pe afară. Da, ar fi bine. N-am stat mult, m-am îmbrăcat, mi-am luat telefonul, chiar dacă nu prevroiam, căștile, ochelarii, ca să nu mă cunoască lumea. M-am dat puțin cu parfum, acum eram pregătit. De plimbare, desigur, nu de fete. Am ieșit afară, în drum și m-am dus pe un drum unde nu prea sunt oameni. Afară era cald, deja mă simțeam ud. Mergând imaginam cum oprește cineva să facă poză. Sperăm să nu fie asta. Mai mergând puțin, văd cum vine cineva. Oare cine să fie? În fine, poate nu mă cunoaște. Mai nu am uitat de ochelari, repede le-am pus. Trecând pe lângă el, el se uita lung și a zis: Oi, tu ești? Cine? Care? Cum care? Acela care arată la televizor. Eu? E, pui, de unde atâta bucurie? Nu fac eu așa păcate. Ei, cum nu? Ba nu, tu ești. Și vocea ți-o cunosc. Nu cred, m-ați încurcat cu cineva. Eu sunt o persoană simplă. Da? Dacă așa i-am scoate ochelarii. Nu am timp, trebuie să plec. Apășa zic teț, îți vă stai în gât popularitatea asta. Știi o zi bună. O să mă duc acasă și o să mă dezabonez la tine. El era nervos și totodată atins la suflet. O zis că nu lasă asta așa și s-a pornit pe mine. Se uita atent unde sunt, ca să nu-l văd eu. Dar eu parcă simțeam că sunt urmărit. Și m-am întors. El s-a întors și mergea așa de parcă n-a fost nimic. Pentru mine era straniu. M-am pornit mai departe. Cristi încet a întors bașcaua, a văzut că eu am plecat și a urmat și el. Am mers mai tare ca să nu mă piardă. S-a oprit și a scos telefonul, mi-a făcut o poză, 2, 3. Asta pentru el nu a fost destul. A început să filmeze. Mă filma mult. Ba chiar și spunea ceva la cameră. Uitați-vă, oameni buni, l-am întâlnit pe ăsta de la televizor. Și nu să mă credeți, dar am vrut să fac o poză cu dânsul și au zis că nu e el. Eu cred că a venit timpul să scrimi și comentarii urâte la video. O mai zis câteva cuvinte frumoase și a oprit filmarea. Și aici s-o dat seama că eu nu mai sunt în viziunea lui. S-a pornit repede să mă caute, că era interesant unde mă duc, dar nu mă găsea. A luat-o pe un drum, pe altul, nici o urmă de mine. A presupus că am luat-o pe aici. A mers și el, a ajuns la o vale, se uita bine dacă nu mă văd. Ceva parcă o văzut departe. S-a pornit spre loc și ăla. Și mai zborbărești!